Două case din localitatea Andrușul de Sus, raionul Cahul, sunt în pericol după ce s-au activat alunecările de teren. Potrivit reprezentanților serviciului situațiilor excepționale, în urma ploilor din ultimele zile, lacul artificial din apropiere s-a umplut din cauza canalului de scurgere blocat. Ieri salvatorii au început pomparea apei din lac. Primarul localității, Sorin Ciobanu, a declarat pentru Publica TV că a pus la dispoziția celor două familii o locuință. Membrii acestora au refuzat însă să-și părăsească locuințele. Lucrările de pompare a apei continuă și astăzi.